În Iordane, botezându-te tu, Doamne, închinarea trăimii s-ară Doamne. La Bobotază se sfințesc toate apele, iar apa sfințită acum are puteri miraculoase. Ea nu se strică niciodată. La Șimian, pe malul Dunării, preoții și credincioșii au participat la slujba de sfințire a fluviului. Sfânta Evanghelie, la Sfântul Evanghelist Marcu citire, mărire ție, Doamne, mărire ție! Cel mai așteptat moment al ceremoniei a fost prinsul crucii din apă, pentru că, după cum se spune în popor, cel care o va lua va avea noroc tot anul. Noară, cară! Iau să-l mă gînu, să hai, aruncă-i! Dă-i-o! Aruncă! Mai ce merg cu pământul! Ia-și bondrilă! Mai aruncă una! Și bondrilă o ia! Mai aruncă una! A devenit deja o tradiție ca în ziua de Bobotează să fie organizată la Șimian manifestările specifice acestei zile. Cei care s-au încumetat să se arunce în apele rece ale Dunării au fost răsplătiți de către primăria comunei cu câte un purceluș. Mă bucur că a fost atâta lume. Într-adevăr, e o tradiție în Șimian. De astăzi, începând din acest an, am venit și cu ceva nou pentru curajoșii care au sărit în Dunăre, le-am oferit și câte un cadou. Anul acesta a fost un purcel, la anul sper să fie altceva. A avut ambiție, am avut. A fost rece apa? Da, foarte rece. Dar se merită. Da, da. Știi ce semnifică faptul că ai prins acest? Două, un grătar, un vin, merge acum, ia uite aici. Trufanda, merge la grătar. S-a meritat. Da, foarte mult. Grătărelul de sară, ce să vă... Botezul Domnului în apele Iordanului reprezintă un moment important pentru toți românii, iar el trebuie marcat ca atare. A fost cel mai organizat an și cea mai frumoasă procesiune de la noi, de la Șimian. E bine că se păstrează tradiția. E foarte frumos, se păstrează tradiția și să fie și mai frumos de acum încolo. Și vremea a fost, a ținut cu noi. Dar aici venim să arunce crucea în Dunăre. E o tradiție care se respectă. Da, din fiecare an. Și băieții care plecă s-a aruncat după ele, că fură două cruci. Boboteaza, sau botezul Domnului, rămâne o sărbătoare importantă pentru toți locuitorii comunei Șimian, care an de an se strâng la malul Dunării pentru a marca momentul.